de ăsta. Dă-te mă de acolo că mă faci de râs. Se ceartă băieții pe care să scoată. Canamul de 1000 de 100 de cai. Nu face de râs, mă, scoteam eu, mă. Ia vezi că poate lași fără pulbar, re. Nu da acolo. Nu da acolo, că e jumul ăla. Ia ușor de nu duceți. Ia zi, ui. Nu da acolo, mă, leagă-l de jos, mă, de acolo, de ăla. Că nebunul e jumul ăla cu totul, ui. Băi, să jumul ăla, ui. Nici o șansă. Ce, bă, ce? Stai și tu acolo. Dacă veneam eu, da. Ce? Stai acolo, ce pui? Ia uite, băi! Dacă veneam eu... Ăla-i.